Dar mai presus de orice, ele vând o promisiune. Promisiunea că nu ești doar un client, ci un antreprenor, un business owner, un viitor lider care cu destulă muncă poate ajunge și el în vârf. Conceptul sună irezistibil. Cumpără produsele, folosește-le, arată-le tuturor ce minuni fac și convinge-i și pe alții să facă la fel. Pentru fiecare vânzare și pentru fiecare om adus în rețea, câștigi un comision. Cu cât rețeaua ta, adică oamenii de sub tine, crește, cu atât veniturile tale ar trebui să crească exponențial. Pare modelul de afaceri perfect pentru era digitală. Însă, pe măsură ce vom curăța straturile strălucitoare de marketing, vom găsi un mecanism mult mai complicat și pentru mulți periculos.